Bună! Astăzi vreau să fac un mus de fistic. Este nevoie de 125 de grame de ciocolată albă, de 375 de ml de frișcă rece, de 190 de grame de frișcă pe care am pus-o pe foc, de 12 grame de gelatină pe care am pus-o la hidratat pentru 10 minute și de 5 linguri de cremă de fistic. V-am arătat în postările trecute cum se face în casă. Pentru început am pus cei 190 de ml de frișcă pe foc și în momentul în care ajunge la punctul de fierbere, voi pune peste ciocolată. Deja a ajuns la punctul de fierbere. Împing ciocolata în frișca fierbinte, să nu rămână la suprafață. Deci trebuie ciocolata albă să fie complet acoperită de frișca fierbinte. Și acum o las nemișcată timp de 2 minute. Între timp mixăm frișca până la vârfuri moli. Gata, am mixat-o de ajuns. Acum amestecăm ciocolata cu frișca fierbinte până când se topește ciocolata. Trebuie să avem grijă ca ciocolata să fie total topită, să nu rămână punctulețe. Gata, am amestecat foarte bine și acum adăugăm fisticul. Și amestecăm din nou. Între timp pregătim și vasul cu apă ca să topim gelatina. Pentru că această compoziție nu va fi suficient de fierbinte ca să topească gelatina, așa că o voi topi separat. Până când fierbe apa, mai amestec fisticul pentru că se amestecă mai greu. Dacă este mai gros, puteți să băgați puțin și mixerul în el, să-l omogenizați. Eu voi face acest lucru pentru că pasta de fistic a fost mai tare și se omogenizează mai greu cu spatula. Gata. Am omogenizat foarte bine pasta de fistic. Acum aștept să se fiarbă apa și să topesc gelatina. O să beau și colagenul. Mi-am pus mai devreme colagenul cu acid hialuronic și vreau să-l termin de luat ca să mă știu asigurată pe ziua de azi. Gelatina trebuie topită în totalitate. Gata, am topit gelatina. Este lichidă și o amestec peste fistic. După ce am adăugat gelatina peste compoziția cu fistic, amestec foarte bine și apoi vom crea musul de fistic. Acum voi turna în fir subțire peste frișcă, nu deodată. Puțin câte puțin. Voi amesteca cu spatula cât voi putea eu de bine, prin învăluire, nu amestecat așa brusc, și doar dacă mai este nevoie voi interveni cu mixerul. Mai mixez puțin pentru că au mai rămas urme de frișcă. Dar nu foarte mult, pentru că există riscul să se taie și nu dorim să ni se taie musul de fistic. Gata! Musul de fistic este gata. Acum puteți să-l folosiți unde doriți. La un tort sau puteți să faceți o prăjitură sau
chiar desert la pahar. La revedere!